16 octombrie 2022, duminică, ora 17:44 de minute. Se mai vede focul care arde acolo în depărtare. După ce am filmat prima dată, în urmă cu vreo jumătate de oră, a venit domnul Răzvan, Șchiopul Răzvan, cred că mai are un prenume, dar acum nu mai știu. Focul se vede încolo, flăcările sunt destul de mari și văzându-mă că filmez, mi-a spus că dacă am curajul să postez pe Facebook, va urma o pedeapsă exemplară, probabil o bătaie, nu știu ce ar putea să-mi facă, și că am mai postat eu la alții și dacă fac și greșeala asta, mă va căuta aici la câmp și mă va executa în stil mafiot, nu? Că doar avem și noi mafie la Jebel de atâția ani instaurată. De data asta, domnule Răzvan, nu mai ascund că acum vreo lună m-a amenințat iarăși cu 1000 de lovituri și m-a înjurat în toate stilurile. De data asta postăm pe Facebook. Da, deci ai recunoscut că ai dat foc la câmp, da? Acum anunță APIA ca să nu pierdeți ceva subvenții pe acolo. Și văzând că ai așa talente de incendiator și având și eu pământ aproape, până la urmă, cine știe, poate că și la mine tot matale ai dat foc. Nu pot să știu. Dar nu ai dreptul să ameninți pe cineva pentru că filmează în câmp. Nu am filmat decât un foc, aerul care e plin de fum și nu sunt de acord cu asta. Și pentru că nu sunt de acord cu asta, nu trebuie ca să fiu eu eroul Jebelului, mâine să fiu omorât. Că vezi tu, iubesc natura și urăsc poluarea, da? Deci, legile sunt și pentru dumneata, respectă-le și ne ridicăm pălăria unui altuia când trecem unul pe lângă altul, da? Nu te-am înjurat niciodată, nici pe matale, nici familia, nici părinții, nici nimic. Nu ai dreptul acesta, da? Da. Deci acum s-a umplut paharul și să știe măcar Jebelul. Nu mă duc la poliție decât cu amenințările care le-ai făcut. Cu focul te descurci, matale, că le ai. Da? Și acum o să mă aștept să-mi dai foc la casă sau cine știe, că așa fac mafioții, nu? Eu zic să vii duminica la biserică, să te mai gândești că este un Dumnezeu, poate să mai ies gândurile astea atât de violente din cap. Îți doresc multă sănătate și fericire ție, părinților tăi, familiei, copiilor un viitor cu un aer mult mai curat decât este acum în Jebel, da? Sănătate!